Da, mă, da. Dar dă încet, mă. Și unde se înclină mașina mai mult, iau exact în partea aia. Nu, iau invers, ia invers, ia invers. Ia spre dreapta, acum ușor, ușor. Ia spre dreapta, ia de volan dreapta. Gata, ai trecut. Ah. Era mă mașină. 48.000. 30.000 am luat-o eu. Accelerează, mă! Dar nu știe, mă, ăla, trebuie să ții constant ușor, așa, să apeși progresiv. Nu știe asta. Dacă ai un troliu, te trag. Dacă ai un troliu, te trag. Da, da, în botul Dubei. În botul Dubei e cel mai lin. Drept acum. Drept, mă, n-ai treabă. Știi cum sună reclama, nu? Dă-i, mă, fără frică. Așa, ia de volan, ia de volan, ia.